secondo me per... Che confusione, Sara, perché ti amo. Suzana. Unde plecăm? Suzana, Catania, mon amour. Dar să încă nu-i precis că vulcanul Etna... Uei! O bucnit! Adriano Celentano. Salut! Dacă vă gândiți ce țin mâna la spate... Da! Trebuie на дорожку с ней что там. Ой, еще шкачок. Suzana. Короче, a trecut, cât a trecut? Mai mult, 24 de ore, 26 de ore. Oi, gosp. A fost crazy, prost, noi din București, din Chișinău am mers în București vreo 8 ore. Dar mai puțin, am ajuns prea devreme. Nu mai cu o oră mai devreme. Cu o oră mai devreme am ajuns. În timp ce noi mergeam în București, îmi vine mesaj la Ryanair că zborul nostru, короче, o să și în Palermo. Nu în Catania, și cu totul alt colț de Sicilie. Atunci alea, короче, am început să plâng, că am început să mă stresez. Stați dacă pauza. Короче. În București noi ajungem la ora aproape 2. Noi avem zborul la 6:45. Băi, 5 ore am stat în aeroportul ăla, nu mai putem, sincer. Și până la 4:30 nu apărea gate-ul pentru check-in la avion. Știi celelalte au apărut, a nostru nu, короче. Și, короче, în sfârșit aici se arată gate-ul nostru, ne ducem, una alta, 2, 3, zburăm. Doamne ferește, eu zborul ăla, eu stăteam în aia, la Adrian stătea la window. Nu putem să adorm, uei, adică eu am adormit, dar în aia să dormi noi și-am mai acomodat. Dar tu ți-ai pus Waze-ul? Eu вообще am adormit înainte ca noi să decolăm. Da, și eu mă întorc, de-aia stătea curând să mai în spate. Și eu mă întorc, mă uit, Adrian și de-am fost chește, zic, what? Și am adormit înainte, eu n-am observat cum noi am decolat, eu m-am trezit, când eram la jumătate de zbor și m-am trezit și așa de rău ne-a fost. Vreau să vărs, am început să transpir ca în Cretna și nu știam ce să fac, să ies sau să nu ies. Parcă am avut de-astea, panic attack, da, derajist. Nu merge aer, vreau să sparg geamul și să intre aer. Короче, și după asta noi ajungem în Palermo. Oh, Palermo! Ajungem în Palermo, prima așa auzi. Allora, ok. Și erau, короче, mai multe zboruri care trebuia să ajungă în Catania. Și de nou Ryanair ne-a făcut transfer din Palermo în Catania Airport. Wow! Acolo era Hunger Games, eu credeam că все, nu mai ies de acolo, doamne, vinea și acolo să plâng, că tot era așa neorganizat, strașnic. Toți italienii și aia stăteau, se împingeau, короче, непонятно вообще ce se întâmplă, unde și trebuie să ducă, unde sunt românii și aia cu care a venit, nu știu. Of, vorba așa. Am venit acasă, am făcut ambii câte un duș și... Cum ai făcut când ai venit acasă? Non ho sentito. Am venit, короче, și să bem un aperolcec și să discutăm ce facem mâine. So nice! Merge fotbal, te stau la terasă, privesc, beau pivă, fumează, mănânc cartoșcă. Și Alina cea mai frumoasă, da? Cea mai. Allora ragazzi, adesso iniziamo i giochi, la partecipazione in più, finalmente, 2 quiz, ben 2 quiz. Let's go to the beach, let's go get away. Te amo, Niki. Я за контексту, deși asta ne-a șocat. Am privit
numai și Obsession și acolo era personajul Mickey. Я кажу. Уськи. Ele ăștia sunt какие-то unante sau slabe. Да, sunate. Deci slabe, că de afară. Opa! Opa, ia povestește cum te-ai enervat? Și pot să vă povestesc. În Catania ieșea parcovșile nota 10. Nu găsești niciuna. Asta una la mână. Străzurile sunt înguste, ca așa, ca 20 de mele. Toate mașinile, majoritatea, sunt bambite. Nu-i ușa-i boțite. Ușa-i boțite. Este oglinzile, toate sunt griete. Caroce, aici nimeni nu are mașină nouă aici. Toate sunt mașini mărunțele și stricate, sunt la mâna a doua. Aici cu mașini noi vezi numai turiști. Am fost într-o zonă turistică tot în Catania. Și teți o strâns acolo, o căldură, un zgomot, prost așa este, cat. Hai zi încă o dată. Și teți încearcă, teți prost încearcă să te mișunească, să te... Am vrut să cumpărăm cu Alena un fresh de portocale. Un păhărel mititel. Și scrie, caroce, €1. Și ne ducem noi la ciuvac și zicem, tipa... One orange. Da, one orange, fresh. Și ok, încep să fac și îi pun €1 pe masă. El o scoase ca așa un păhărel. Nu, el era mai mare așa. Era mai mare, da. leac, prost era o leac mai lung. Și eu îi întind €1 și el ne arată. Și eu zic, ui, dar pe la tine pe tarabă scrie €1. Și el zice, nu, limon. limon. Asta e limon. Zic, ladna, fă limon. Și o zvârlit paharul și ala, o scoase ca așa un păhărel mărunțel, o turnat ca până aici apă. Gazată. Și o stors un limon. O zic, na. €1. Ia ca limonadă de €1, 50 ml. Și că am încercat azi să căutăm un loc nou să mâncăm ceva, dar tot ne-am întors aici, că e prost așa este, eu nu înțeleg unde sunt turiști, unde sunt... Trag, caroce, într-un loc care l-am găsit pe TikTok și era într-un loc tare frumos, tac poză aici. E ca așa o zonă, tare pricolă. Ne așezăm la un restaurant lângă așa la. Ne uităm, caroce, meniu, caroce, alea că nu înțeleg, pizza, €20. Și pizza 400 de lei, băuturi, caroce, tare overpriced, și așa alegere, tipa mari noi. Și eu zic la Adrian, haidem. Și am stat, dacă n-am făcut vreo 5 cruguri în aceeași zonă, am început să căutăm ceva, că peste tot e muzică, peste tot de astea tourist scams, peste tot scump. Tot ăștia am întors, până am ajuns aici tot și să de cruguri, nu găsăm pe Google Maps, pe Waze, cum să ajungi pe aici. Am luat, ne-am învârtit, așa lumea вообще nică e reguli circulații, poți să ai off, pe crugul și ala, pe crug poți să ai 5 minute, că nimeni nu-ți dă voie să treci, caroce. Tot așa ne-am întors, că e liniște, e mașini, nu, motocicletele și alea ca în Bali, caroce, tu mergi, ele ca și pe tine, tu mergi, tu clipești odată, apare o bicicletă, caroce, o bicicletă, o motocicletă de așa. De zato am cumpărat limoncello de semitele și lichior de fistașcă. În sfârșit mâncăm și noi azi. Da, noi am mâncat azi la plajă, am făcut panini de astea homemade, plaja tot top. După asta și am mâncat. Am mâncat cum se spune? Alarcine. Insert foto. Da, îi spui fotografii, un fel de orez cu sos și cu cașcaval, da, în panirovcă. În panirovcă, tot prăjit, tare top și am gustat, caroce, Granita, un fel de gelato, numai că el nu-i cu lapte sau cu ceva crim, dar cu apă. Și el așa e ca năsip, caroce. Și eu ne-a luat, insert foto, cu ciocolată și Adrian s-a luat cu fistașcă. Cu fistașcă era top, cu ciocolată așa era o mărui. Dar tare bun era. Am mâncat niște pickles și niște chipsuri când am uitat la film. Și asta era pe la vreo ora cât 3. Cam e ora 10, 9. Și așa. Da, top. Mai scurt, am luat octopus fresh pe grill Și 6 shrimpuri. shrimpuri. Ghișiți cât am plătit? Aveți 3 secunde. 30 de euro. Jesti. Eu leac că n-am fost atenți și trebuie să întrebăm înainte de asta. Da, dar noi deodată. deodată. Că l-a luat avantajul asupra noastră. Da, tot așa cred. Adrian deodată ăsta cu shrimpul în octopus, nici nu a întrebat cât costă, așa. E foame. Milioner, Și da. acum să încercăm. Dar noi n-am mâncat nic, ca să înțelegeți. Asta e ziua a treia, noi n-am mâncat nic și am zis că trebuie să venim breakfast să mâncăm. E că am venit într-un parc lângă să ne așezăm
Am fost, короче, la magazin suveniri. Ne-a luat neavantai. Eu știu că e destul turistic tăian. Deci așa neavantai ne-a luat, că e cald. Și am luat niște postcarduri și mici, cadou, flodran. Și... Natură are gust șașlăc. E așa moale spre gumă Da, și are gust de grill. gust de grill, da. Dar gust șașlăc foarte tare. A porc anume. Dacă știm. Bun? Și să mai luăm ceva. Ustiți ceva. Da, trebuie încercat să bem usturi. Eu mă să-mi boresc. Rate la ce am mâncat noi. În creveți dau chiar un 9. Mi-a plăcut. Octopusul, vreun 5-6. Eu la creveți le dau și o 9, dar la octopus îi dau 3-4. Și eu de fiecare dată când văd octopus am niște așteptări ca și eu, Doamne ferește, și de fiecare dată nu-mi place. Nu luați niciodată octopus. Am zis că все, e gata cu octopus. Da, octopusul Stomacul minus. este... Și tare mult. Uitați cât a rămas. Eu așa mai mănânc 3 oameni, serios vă zic. Da, ce tot nu e tupit. Dar treabă de full octopus. Ca moldovanul care Da, l-am mai văzut mult. acolo cum. Opa! Ustrița, 2 euro. O ustriță? Eu sper că eu azi nu mă traumatizez. Îți place? Are gust de, E mare. da, de mare, La midi. departe de midi. Da? Da. Hai de eu. Nu e rău, Alina. Bun. Muști de mare. Nu știu. Tu nu poți să zici în timp ce eu cum mănânc. Cola. Sper că n-am înghițit perlele. Juice, my friend. This is our friend. He's small for what? Ian, hai cu Caroci. orange Ce avem juice aici? de 3 euro. 3 euro. Un păhărel ca așa de... Mășcătoi. Vreo 3 portocale o scurse așa. Da. Very good. Very good. You're from We are from Moldova. Moldavia. Moldavia. Yeah. Very good, my friend. Thank you, my friend. Very Thank good you. to you, my friend. Thank you. Bye bye. Bye bye. See you. Bye. Короче, am venit la Teatru Roman și Odeon. Domnul este de la casă, a încercat să ne explice какие-то scheme, ne întreabă câți ani aveți, nu știu, și nu ne arată, короче, nici n-am înțeles și am plătit 8 euro. El m-a întrebat câți ani ai tu. Da, m-a întrebat eu. Nu, și el zice alot. Alot? El o să alora. Alora? Da. În fel Ce alot, ei? Dacă e mult și după aceea n-a să-ți dai cu. Și frumoasă, așa elegantă. Так, такая вот ситуация, дела шоу «Ферастра».